Floarea soarelui și macul de George Coșbuc Se întreba vorbind odată două flori pe șes. Vecinic, stai îngândurată, roșie și mândră floare, ce ai pe suflet de te doare și suspine des? Stau așa, mi-e dus și gândul și mi-e somn mereu. Dar tu, capul tău plecându-l. Pentru ce ești tot trudită? Cum n-aș fi? Căci nedormită sunt în veci și eu. Când amurgul voi se îngână, vine din apus un flăcău. Mă ia de mână, dă din cap și semn în face, tac și eu că și el tace și zburăm în sus. Peste mări eu nu știu unde, peste munți cu flori. Nu-l întreb că nu-mi răspunde, și zburând prin lume moartă, el mă lasă în rai la poartă, strajă până în zori. Tristă, zise cealaltă, lungă cale ai, floare galbenă și înaltă, și cu așa de mândru nume. Ce vezi tu pe ce lume strajă până stai? Ce să văd? Deschide cerul mândrele lui porți. Și împăratul vine, lerul, iar cu el, în haină albă, vin purtând cu nun de albă suflete de morți. Și e cald, și e lumină, și ori pe unde treci, valea de copie plină prinși de mâini, își joacă jocul, iar de cântec plin e locul, plin de flori în veci. Dar de ce suspin tu oare, zise apoi către cealaltă floare, și de ce mă asculți mirată, a răspuns pornind odată cea cu roșii foi. Ah, suspin că tot ca tine strajă stau și eu. Din apus, un tânăr vine, tot așa, când urcește. Nu-i vorbesc, că nu-mi vorbește și zburăm mereu. Și mi-e ciudă cum se poate nopțile să alerg. Uite, ziua știu de toate, seara însă plecui tucă. Nu știu unde o să mă ducă, știu numai că merg. Stau la poartă întunecată și într-un loc umplit nu văd soare niciodată, numai neguri și furtună, și prin nori un colț de lună, mort și îngălbenit. Și vin suflete amărâte, ochii lor izvor, udă haine mohorâte, udă pietrele pe cale și pornesc ca râu la vale, lacrimile lor. Ah, și în chinul lor cel mare, ei pe piept ignind, Pumnii îi strâng așa de tare Că-și pătrund prin carne pieptul Și sub coaste ei da dreptul inima și oprind. prind. Amândouă avem o soartă, Suspinând vorbi, Floarea care-a poartă, Ochii dornici după soare. Dar voinicul tânăroare cine poate fi din apus mereu săracul, vine blând și bun. Nu-l cunosc, răspunse macul. Dar pe când vorbeau cuvântul, se opri între sălci vântul și asculta ce-și spun. A zâmbit și apoi cu jale, șuierând, s-a dus, trist pe lângă râu la vale. O să vie dânsul iară, la flori în fapt de săr. Singur, din apus.